Până toată lumea aici este aricile foc și o să fac un dovleac acum. Să dai un cobleac. Am desenat deja cum o să arate. O să pe partea aia mai târziu. Am gură. Mi-a căzut capacul. Pe fi destul de greu să o lat aici. Să folosesc limba ca să fac să folosesc partea în care era gura ca să fac o limbă. Nu știu.
Este foarte greu, după cum puteți vedea. Dacă n-ați observat până acum, acum fac un impostor din Among Us. Am dorit să fac limba, deci o să o țin aici, între timp, acum o să încep să fac dinții. Un dinte, aproape gata. Mai bine mișc limba aici ca să nu tai din greșeală. Tocmai îmi dau seama că am nevoie de scopitori, o să fac o mică pauză, deci o să va trebui să așteptați puțin. O să vă arăt ce am reușit să fac până acum din dovlac. Am să fac limba și câțiva dinți. O să am nevoie de mai mulți. Mult mai mulți. Dar când va fi gata, va fi incredibil. Tocmai mi-au ajuns scobitorile. Uitați-l aici. Ok. Păi, o să încep să mai fac dinți.
Încă un dinte. Nu știu dacă vor fi destul de bune piesele astea pentru un dinte. O să le țin aici în caz de orice. Mai am o altă parte aici, de dublac, parte de la ochi. Stați puțin. Gata. Ar fi greu să fac acest dinte. Are o formă mai ciudată. Ok, am reușit. Nu știu deloc sigur dacă o să fac asta, deci o să pun dintele ăsta aici, într-unul în care mă gândesc, încă mă gândesc dacă o să-l folosesc. Nu cred că o să le folosesc, că pare că va avea destul de mult material pentru dinți. Aproape am făcut un dinte. Tot pun piese aici care par ca un dinte în caz că o să le folosesc. Dar nu am nicio idee dacă o să le folosesc sau nu. În caz de orice, o să le păstrez. Pentru că nu știi niciodată când nu o să ai destul dinți. Cred că o să încep să pun dinții, pentru că pare că o voi avea destul. O să pun restul de material aici pe o măsuță.
și o să pun cuțitul și acolo. Ok, va fi foarte complicat. Ok, o să pun asta aici și va trebui să rup în 2 sau în 3 sau câte piese voi avea nevoie. Când o să pară că este cam adânc, l-am cam spart. În altă părere o spart de spate. Chiar o spărgătură destul de bună. O să mut asta aici și va trebui să mut și dinții. Stați puțin. Aici și pe ei. Și dovleacul așa. Oh, nu. Și așa am stricat un dinte. Da, cred că va trebui să fac găuri pentru dinți. Va fi atât de greu. Nu cream că va fi atât de greu. Știam că va fi greu, dar nu atât de greu. Nu încercați asta acasă pentru că este foarte complicat. Și pentru că e periculos. Ok, un dinte gata. Încă unul vine acum. Atât de complicat. Am nevoie din nou de cuțit. De ce se tot sparg dinții? Dacă se continuă să se spargă, nu o să am un dovleac. De ce se tot sparg? Nu vă mai spargeți, vă rog! Mai multe de astea aici. Am înțepat. E dureros și greu. Deci trebuie să fie atât de greu. Mai bine. O să folosesc dinții mai mari. Pentru că... Pe bune. Dar o să... Se vede prea mult și... Deci trebuie să fie atât de greu. Yeah. Știi ce, dar o să... Da.
Asta pare că va fi mult mai ușor. Okay. A fost greu, dar nu chiar atât de greu. Cred că o să încerc să pun limba până înainte să pun toți dinții și să stric totul. Că nu mai pot pune limba după aia. Pentru că nu o să mai pun niciun dinte de jos. Mi-e atât de frică că o să spar tot asta și nu vreau să se întâmple asta. Dacă o să mișc asta de aici, mi-e atât de frică. Dacă stric asta, nu. Dacă stric asta, nu o să mai pot ierta. Totul. Nu. Nu spune. Nu. Tot bine, tot bine. O să las așa. Practic nu s-a planit. Ok, nu. Ok, mă urăsc. Mă urăsc. Cine altcineva în afară de eu putea să facă această greșeală? Nimeni. Adică nu mă descurc la nimic. Complicat. După cum puteți vedea acolo, este cam spart. O să mă urăsc. E atât de greu. De ce trebuie să fie viața atât de grea? Știu eu ce fac. Nu vă fie frică că distrug dovleacul, că nu pot să-l distrug mai mult decât e acum. Pun asta aici să nu mai se miște. Și am stricat destul. Pun asta aici și bum! Gata, nu se mai mișcă limba asta. Super! Îmi place foarte mult să fac asta. Îmi pare rău dacă par foarte furios, că sunt, dar e foarte distractiv. Și dar mă supăr că tot stric mereu asta. Și, na, este foarte trist. Sper într-o zi să nu mai fie atât de greu. Să învăț să fac și eu pleci, să fie ușor, foarte ușor, ai ce vreau. YouTube-ul este foarte greu. Dar o să învăț să-l fac mai ușor. Măcar pentru mine să-l fac mai ușor. Pentru că pentru alții nu pot fac eu nimic ca pentru alții să fie mai ușor la YouTube. Deci. O să fac să arate ca un vampir și nu vreau să-l fac să arate ca un vampir. Deci o să...
Așa. O să încerc să mai rup o dată, să-l fac mai mic. Puțin mai mic. Sper că va merge. Pare că o să reușesc să nu-l fac să arate ca un vampir. Că nu-l vreau să fie un vampir. Este mult mai ușor pe YouTube că nu plănuiești, nu faci ceva să spui, nu faci un scenariu care trebuie să-l amintești. E mult mai ușor. Adică cel mai greu videoclip care l-am făcut este primul meu videoclip, că aveam un scenariu întreg care trebuia să-l scriu, pentru că m-am gândit eu cam ce vreau să spun la primul meu videoclip. A fost foarte greu. O să mai pun un dinte. Dar pentru că oricum nu poate deveni mai rău de atât. Sau poate? Nu știu, nu contează. Și am reușit să fac. Să vi-l arăt. Asta este partea care mă supără cel mai mult. Și ultima parte, mi-am pus un marker micuț pe aici. Și gata. Deci, o să vă arăt și cum pun lumânarea înăuntru. Deci, stați puțin. O să vă arăt în are dobleacul. Uite, asta e markerul care l-am pus aici ca să știu cum se închide. E mult mai ușor decât să încerc să-l pun direct. Să caut pentru un marker și... Pentru că mi-am pus fața exact unde e markerul. Am găsit markerul pe dop. L-am găsit markerul total. Stați puțin. Stai să vă arăt lumânarea care o am aici. Foarte frumoasă, e roșie. Cea mai bună culoare din lume. Și credeți-mă, o să rămân. Oh, da, să pun înăuntru înainte. Ok. Puțin, să vă arăt. Nu încercați asta fără ajutorul unui adult, vă rog. Știi ce? Facă cineva pentru mine. Să facă cineva pentru mine până nu mă ard. A stins-o, pentru că a durat asta deja prea mult pornită. Ok, o să-l arăt aici cum funcționează. Prin ochi, mai bine. Mai bine prin ochi decât deloc. Ok. Și gata. Nu arată cel mai bine, dar eu sunt fericit cu el. Să pun capacul.
final, ultima parte. Și asta a fost totul. La revedere! O să vă arăt o mică rotire în jurul dovleagului să vedeți cum arată. Deci, stați puțin. Fața. Hai să... Spatele, a trebuit să lucrez pe aici ca să nu arte spatele urât. Asta. Interiorul. Și la revedere!